Să te mă pula! Ia mâna! Ia mâna! Dă-i-o de asta pe tine! Ia mâna! Nu pula! Hai să mâna! Hai să mâna! Hai mă! Uite, hai mă! Hai mă! Dă-mă camion! Hai mă, dai pula mea! Nu mă fă ca mâna! Hai pula mă, te-ai fugit! Dă mâna! Eu duc că mai... Eu duc, eu vin o fă ca mâna! Hai, ce duc de... Vino fă! Vino fă! Nu mai face! Nu mai văd ce ai făcut! Dacă fugi, nu te mai spune nimic, fac pula mea! Nu mai mână să dau! Nu mai văd nimic ce ai făcut, ești mare! Aoleu! Ia-te-ți un treci pe piciorul aici, stai la pădut! Da! Da? Vino-ți la! Da, pe spate! Vino-ți la, că am să stau!